Salut! Eu sunt Dragoș. Bine ați revenit la un nou episod de Kung Fu Pets. Astăzi nu știu exact ce vom face. Da. Am mai postat două părți, vreau să postez două părți, numai că am uitat că mi-am lăsat microfonul închis. Și am făcut foarte multe în chestiile alea, am reparat Hall of Fame-ul. De fapt doar am cumpărat repararea, fiindcă ca să se repare acel Hall of Fame, cam durează vreo 24 de ore. Accept. Accept. Perfect. Să vedem ce vom face. Da, să-l dau cu sonor. Gata, mai bine? M-am dat ce lag se mișcă. Vedeți, am reparat chestia asta. Să apăsăm pe Enter. Adică să intrăm. Ia, hai să încetăm. Da, ok. Înțeleg, dar tot mă pot lupta. Ia să vedem în cât timp ne mai putem lupta. Încă 2 ore, wow. Știu că am mult. Îmi trebuie 2 milioane pentru pentru extinderea la level 14. 2 milioane de bani. Bun. Hai să antrenăm și noi pe ceva.